Salutare, oameni buni! Astăzi ne apucăm să untem un schelet pentru WC-ul suspendat. Acolo avem scurgerea, scheletul și ne apucăm să facem treaba. Și cam așa a ieșit scheletul acesta minunat și țevile. La țevi am pus niște vată ca să etanșăm oarecum să nu se audă așa zgomot când va fi folosită baia de sus. Aici lățimea e de vreo 17 cm și atunci am pus, aici am un CD-ul în spate, da, aici am un CD-ul, aici mai am un CD-ul și un CD-ul, aici am avut un UD-ul lat de 10 și l-am pus aici sus. O trebuie să trag și apă de aici, aici o să vină o ghiuvetă unde să legăm WC-ul. Conducta vine aici în spate. Da? Aici e legătura. Aici o să le las pentru că așa vrea proprietarul ceva de vizitare în caz de curge la acest adaptor. La partea de jos deja vine cu șuruburi, aici am fixat cu două șuruburi, am reglat la 1,02 m pentru că ne ridicăm cu 2 cm cu gresia. Aici nu se vede așa bine, mai avem încă un șurub care vine fixat acolo în perete, numai că eu am mai pus încă o bucată de pexal, acea bucată albă, ca distanțier până îmi reglez restul. Și cam atât. Bineînțeles, aici acest CD-ul se poate vedea. L-am prins cu dibluri în perete și atunci le-am cusut oarecum între ele, cel de aici cu cel de la perete, le-am cusut ca să fie mai bine strâns, ca să nu se miște. Deși nu se mișcă, am văzut pe alții care bag aici șurub și trec până dincolo de zidărie, dar nu este nevoie, este suficient pentru că niciodată nu o să cedeze, pentru că toată forța vine oarecum pe apăsare, nu pe tragere. Dacă era undeva mai sus, atunci era problemă, dar așa e perfect. Nu este prima dată când montez în felul acesta. Bineînțeles, normal, când se montează un schelet, se montează cât mai aproape de perete sau îngropat și atunci nu mai trebuie să facem țigăniile astea. Acum la noi trebuie să facem chestia asta pentru că avem țevile acolo și am vrut să le scot frumos la nivel ca să facem și o poliță și să iasă ceva frumos. O să vă arăt după aia, mă apuc să plachez, să pun niște plăci de rigips și cam asta e situația. Și așa arată finalul. Dacă o plasă și adeziv, ca să fie, să avem aceeași textură, pentru că aici este dinci, nu este glet, așa cum se poate vedea. Și aici la fel o să vină dinci și atunci, ca să avem aceeași textură, aceeași chestie, am dat o plasă și un adeziv și după aceea o să-l descrim. Deci cam asta e. Așa arată frumos peste tot. Și continuăm. Numai bine la toată lumea.